Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Înțelepciunea lui Dumnezeu nu este înțelepciunea oamenilor. De fapt, Scriptura o să ne spune că înțelepciunea lui Dumnezeu e o nebunie pentru oameni. În această dimineață aș vrea să-ți reamintesc că Scriptura spune acest lucru. Înțelepciunea lui Dumnezeu este mare. Și de aceea nu trebuie să fim uimit când ne uităm în Scriptură și modul cum Dumnezeu face lucrurile nu este modul cum noi l-am fi făcut. Dacă suntem sinceri cu noi înșine. Nu știu dacă ți s-a întâmplat în viața ta, în relația ta cu Dumnezeu, uneori să fii un pic inconfortabil sau inconfortabil între ghilimele sau deranjat între ghilimele de modul cum Dumnezeu alege să facă lucru. Este normal, pentru că înțelepciunea lui nu este înțelepciunea noastră. De fapt, hai chiar să ne uităm în Scriptură, să ne uităm la ce spune Scriptura despre înțelepciunea lui Dumnezeu, da? Și chiar, de fapt, chiar să citim azi sau mâine textul din Samson, vom continua să vedem ce se întâmplă după ce omoară leul, textul unde am stat destul de mult. Nu pot să nu anunț, să nu repet că cu ajutorul lui Dumnezeu, duminica pe 20, începem 40 de zile, 40 de nopți, poate mai corect, de zidirea unui altar de închinare. Dacă vrei să participi, trimite un mesaj, vreau să particip și îți trimit linkul ca să intri în grup. De ce fac asta acum? Pentru că de-a lungul anilor, uneori se întâmplă în mijlocul celor 40 de zile, să mai primesc mesaj, vreau să fiu adăugat. Și nu mai vreau să fac asta. Odată ce am început, nu mai vreau să adaug pe nimeni. Aș vrea să începem toți împreună și să terminăm toți împreună. De aceea, săptămâna asta o să mă mai auzi să anunț. Pentru că atunci când am început, nu mai adaug pe nimeni până terminăm ca să ne focalizăm pe lucrurile care sunt importante. Ok. Citesc. Hai să vedem ce zice Scriptura. 1 Corinteni 2, e un text capitolul care îmi place mult. 1 Corinteni 2, versetul 7. Noi propovăduim înțelepciunea lui Dumnezeu, cea tainică și ținută ascunsă, pe care o rânduise Dumnezeu spre slava noastră mai înainte de veci. Înainte să merg mai departe. Hai să înălțăm această rugăciune de mulțumire. Tată, mulțumesc pentru că înainte de veci, înainte să mă fi născut, ai rânduit o înțelepciune spre slava mea, spre slava fratelui meu, spre slava sorei mele. Ai înțelepciunea ta s-a gândit să ne dea un avantaj. Îți mulțumesc, Tată, și mă rog să ne luminezi mai mult prin Duhul Tău cel Sfânt, ca să nu trăim ca niște voivozi mergând pe jos, pentru că nu putem să ne bucurăm de avantajul care înțelepciunea ta ne dă, pentru că rămâne încă ascunsă pentru noi. Trebuie să fie ascunsă pentru dușmanii noștri, dar nu pentru noi. Tată, mulțumim pentru înțelepciunea ta. Versetul 8.
și pe care n-a cunoscut-o niciunul din fruntașii veacului acestuia. Acum, când vorbim din fruntașii acestui veac, ai fruntași fizici, dar care știm că sunt marionete în mâinile altor fruntași care se numesc stăpâniri, domnii, durile rele în locurile cerești. Da? Pe care n-a cunoscut-o niciun fruntaș din veacul acestuia, căci dacă ar fi cunoscut-o, n-ar fi răstignit pe Domnul Slavei. Vezi ce spune Pavel aici? Zice, înțelepciunea lui Dumnezeu, rânduit dinainte, ținut ascunsă, fruntași din acestui veac nu au cunoscut-o. Pentru că dacă ar fi cunoscut, dacă ar fi știut, nu ar fi răstignit Domnul Slavei. Pentru că în acea înțelepciune, Dumnezeu a folosit chiar dușmanul Domnului Iisus ca să le introducă în slava sa. Deci dacă ei ar fi știut, nu l-ar fi răstignit. Dacă ei l-ar fi știut, de fapt, s-ar fi asigurat să nu moară. Ar fi devenit bodyguards lui, dacă pot să zic așa. Dar înțelepciunea lui Dumnezeu, ținută ascunsă, n-au știut că chiar ei, prin faptul că îl răstignesc, au dat posibilitatea să se întâmple un eveniment numit înviere. Ai. Înțelepciunea lui Dumnezeu. Fruntașii acestui veac, care s-au ridicat împotriva Domnului, Dumnezeu în înțelepciunea sa ei aveau un plan critic și important ca Domnul nostru să împlinească planul lui Dumnezeu, să fie dat în mâinile păcătoșilor, să fie răstignit, dar apoi să intre în slava sa. Asta este înțelepciunea lui Dumnezeu. Asta este înțelepciunea lui Dumnezeu. Nu degeaba Domnul Iisus zice, rugați-vă pentru dușmanii voștri. Rugați-vă pentru cei care vă prigonesc. Nu în sensul că rugați-vă să fie omorâți, nu. Rugați-vă pentru ei. Pentru că au un rol chei în destinul vostru. Asta este realitatea. Fratele meu, sora mea, roagă-te pentru dușmanii tăi. Au un rol chei în destinul tău. Asta este înțelepciunea lui Dumnezeu. Nu e neapărat ceva confortabil, nu e neapărat ceva care ne place, dar asta este înțelepciunea lui Dumnezeu. Chiar și dușmanii tăi, chiar și cei care te urăsc, construiesc un piedestal sau construiesc un pod pentru tine să te introducă în slavă. Doar că ei nu știu. Ar fi bine că tu să știi. Aici este problema. Când dușmanii noștri nu știu și noi suntem infectați și afectați de același ignoranță. Noi ar trebui să știm. Când Pilat a vrut să se dea mare înaintea Domnului Iisus, nu știi că eu am putere să hotărăsc să mor sau să treci. Domnul Iisus l-a pus la locul lui. Nu ai avea asupra mea nicio putere care nu ți este dat de sus. Cu alte cuvinte, poziția asta ți s-a dat de sus. Cu un scop care tu nu știi, dar eu știu. De aceea atac. De aceea nu am nevoie să răspund la acuzațiile. Pentru că știu în ce direcție merge procesul acesta.
Aïe, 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 aïe. T'encourages, d'accord, nous me réfère à la douchemanie, la spirituelle et la dominance istapani, d'accord, c'est folosite. C'est folosese dans le mitsuamen. Pentru a se lupta împotriva ta. Roagă-te pentru acei oameni. Roagă-te cum ești călăuzit. Dar roagă-te cu lumină că acei oameni au un rol. Joacă un rol cheie. Înțelepciunea lui Dumnezeu. Înțelepciunea lui Dumnezeu. Joacă un rol cheie în destinul tău. Mâine o să citim textul din Cartea Judecător. Vedem ce se întâmplă mai departe cu Samson și o să vedem lucruri uimitoare. Que Dieu te bénisse.